Salve, Cristian sunt. Astăzi vreau să vorbim un pic despre car safety și două device-uri care vă ajută să ieșiți din mașină în cazul în care sunteți implicați într-un eveniment rutier care nu vă mai permite ieșirea normală din mașină. Sunt două device-uri concepute de două firme bune. De ce aleg să cumpăr device-urile originale și nu copiile? Pentru că există copii după ambele la greu și la preț mult mai mic decât acestea. Pur și simplu, în momentul în care este vorba despre siguranța vieții a mea sau a pasagerilor din mașină, nu pot risca să cumpăr un device, o copie, de care îmi pot fi sigur că funcționează conform parametrilor dați de către producătorul celor originale. Că pur și simplu nu sunt sigur că își vor face treaba și mă vor ajuta să ies din mașină. Primul dintre ele este un mic device care este conceput ca și breloc. Îl puteți pune la chei. Este produs de către compania Rescue Me. Se numește cum se numește? Car Escape Tool. Îl au ei trecut pe site. Ca și preț îl găsiți, încă o dată o să vă spun prețurile din magazinele de afară, nu vă dau prețuri din România pentru că aici pot varia destul de mult de la un importator la altul. Pe site-urile de afară, gen eBay, Amazon sau site-urile de profil, îl găsiți începând de la 8-9 dolari. Îl găsiți și mai ieftin în cazul în care achiziționați pachet de 3, 4, 5, depinde cum este oferta. Eu am achiziționat anul trecut pachet de 5, au fost cam 6 dolari, 6, și un pic dolari per bucată. Îl găsiți în culori diferite, galben, orange, verde, intens fosforescent, albastru, negru și alb. Le-am ales pe toate cât mai viu colorate dintr-un simplu motiv. Un safety tool, din punctul meu de vedere, trebuie să fie cât mai mult vizibil, o culoare cât mai vie, nu o culoare ternă, neagră sau albă care să îl facă pierdut în mediul înconjurător. Știți cum este? Aveți pantaloni de camuflaj? Da. Unde sunt? Păi nu-i mai găsim, că i-am camuflat prea bine. Cam așa e și cu rescue tool-urile. Cât mai vizibile. Partea care vine prinsă de chei se scoate destul de greu dacă nu e atârnat de ok, tocmai ca să nu-l pierdeți, și acoperă, protejează accesul la lamă ca să nu tăiați accidental ceva. Lamă pentru tăiatul centurii de siguranță. Tăierea centurii de siguranță întotdeauna vă recomand să o faceți în diagonală. De ce? Pentru că o tăiați într-o fracțiune de secundă, deoarece și țesătura ei este în diagonală, nu perpendicular pe centură, întotdeauna în diagonală. Al doilea tool este glass breaker-ul din Carbide. Ce mi-a plăcut la acest mic device este cu un arc, nu trebuie să loviți geamul, ați fixat device-ul pe geam și pur și simplu apăsați. În momentul acesta, dacă aveam un geam aici, se spărgea. Este și protejat vârful, nu vă înțepați. Încă ceva. Spargerea unui geam auto. Foarte mulți am văzut, inclusiv salvatori, care nu țin cont de lucrul ăsta. Guys and girls. Un geam auto nu e un geam normal, drept. Este curbat în 99% dintre cazuri. În momentul în care voi veniți cu un tool cu ceva de spart și loviți în centrul geamului, forța se distribuie în mod egal pe raza asta de cerc. Îl veți sparge mult mai greu sau nu îl veți sparge, de fapt. În momentul în care veniți cu device-ul, cu tool-ul respectiv și forța o aplicați pe marginea geamului, ea se distribuie în mod inegal. Forța care va pleca aici va fi mai mare, cea care va pleca pe arcul mai
mare de cerc va fi mai slabă. Fiind distribuită în mod inegal, geamul se va sparge aproape instantaneu, fără un efort prea mare. Fie că veniți din afară, din exterior sau din interior, întotdeauna căutați să spargeți geamul într-un colț sau pe margine. De regulă este bine în colț, pentru că acolo se distribuie și mai inegal forța și îl sparge și mai repede. Ok? Cel de-al doilea tool este făcut de cei de la CRKT. L-au denumit simplu Exit Tool. Aceleași două funcții care le-am văzut și la cel precedent, lama pentru tăia centura și glass breaker-ul, care de data aceasta nu mai este preloaded, nu mai are arc, pur și simplu loviți cu el. Ce are în plus față de tool-ul de la Rescue Me, îl puteți prinde efectiv pe centură. Da? N-am centură aici, dar înțelegeți voi. L-ați prins pe centură și a rămas în mașină. O altă funcție suplimentară, au încorporat o mică lanternuță cu LED. Practică sau nu, asta rămâne de văzut. De ce este bine să le aveți pe ambele? Există posibilitatea să schimbați mașina, iar acesta să rămână la cheile mașinii care ați lăsat-o acasă. Este egal cu 0 atâta timp cât nu-l aveți cu voi. Ăsta, fiind prins pe centură, întotdeauna îl veți avea în mașină. Eu vă recomand să le luați bullpack sau, mă rog, în orice caz mai multe, în așa fel încât să aveți în fiecare mașină cel puțin un device. Pe lângă device-urile specifice, există cuțite care au toate funcțiile respective sau una dintre ele. Nu am la îndemână niciunul care să aibă toate funcțiile, adică unul dedicat pentru rescue. De regulă cele cu rescue au lama zimțată pentru o tăiere facilă a centurilor sau cordajelor. Ori au lama zimțată, ori au aici pe mâner un decupaj în care iese lama pentru tăiatul centurii, glass breaker și mult mai multe tool-uri. Unul foarte complex este cel de la Victorinox. Este Victorinox Rescue Tool Pocket Knife. Dacă intrați pe net o să-l găsiți. Ce am eu aici este un... am uitat să vă zic prețul ăsta. La asta la fel, dacă luați combo pack, puteți să-l găsiți undeva în jur de $8-9. Dacă luați single pack, adică o bucată, îl găsiți în jur de $14-17. Ambele practice, nu sunt investiții mari, dar investiții în siguranța voastră. De ce este bine să le aveți la îndemână? Ăsta la brelocul de chei, pur și simplu, întotdeauna, chiar dacă aveți un incident, ajungeți cu mâna în zona volanului și îl puteți trage. Ăsta pe centură, automat nu mai trebuie să vă explic. Degeaba le aveți prin torpedă sau în trusa de prim ajutor din portbagaj. Nu aveți acces la ele, este egal cu 0. Ok, ăsta are glass breaker-ul aici în fund și bineînțeles lama pentru tăia centuri. Este un Benchmade Contego, face parte din Black Class-ul celor de la Benchmade, care spun ei că este clasa tactică. Este într-adevăr foarte zdravăn conceput, dar în același timp și foarte scump. Nu este un rescue tool, da? E vreo aproape $200. Cam asta am avut să vă spun. Recomandare: nu cumpărați copiile lor făcute în China. Nu mi-aș pune siguranța și viața în mâinile chinezilor. Nu știu cum le fac și cât de ok sunt. În spatele ăstora stau mii de dolari investiți, stau research-uri, probe și toate nebuniile. Zi frumoasă!